Stai să le filmăm. Bă, dar nu prea se vede. Taceți, mă. Aoleu, m-a jurat mort. Mă-i pe partea, George. Stai, mă, hof. Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Băi, Dumnezeu să-l ierte, băi. Unde mă vor glărie și noi? Stai mă să intru eu. Stai mă să intru eu, stai să intru eu. Ia intră, intră. Dă-te la patat. Băi! Opriți muzica, bă! Dumnezeu să te ierte! Unde punem Băi! N-ai adus Dumnezeu să te ierte! Dar nu-ți permite să mă pahar, că-i Unde pune florile la voi aici? George! Spă mine, Dumnezeu să te ierte, dar nu-mi permite să mă pahar! Unde Să punem te ierte Dumnezeu! Mă rog eu frumos în cinste acolo! În cinste mare, demite! Unde punem lucrurile astea, mă? Băi, fii atent așa. Auzi, băi! Băi, fiți atenți aici, vă spun. Așa, George, bravo! Vă mulțumesc. Dacă nu voi aduce coștuce la ziua voastră, dacă nu vă aduc coștuce, am meseria și... Bă, dar mortul ăsta, ia vorbiți! Mă rog eu frumos, lăsați-mi mortul să fie și el, lăsați-l! Acum mă dă ce mai strici lumânarea, mă! Avia mortul, bă! Dar ce mai strici lumânarea, bă? Băi, filmatorule, gata, dă-te în vlogul Dați că mi-am luat banii, bă! Ce bă, păi asta normal! Auzi, Popescule! Oprește ăsta, că nu mai are rost.